Salut, sunt Vlad și pentru că mi-a ajuns microfonul, îi vom face un unboxing după cum am zis în clipul trecut. Este un Olympus ME15, este un microfon foarte bun. L-am văzut la mai mulți vloguri la care mă uit eu, și din străinătate și din România. Și da, hai să facem unboxing-ul. Deci aici avem cutia în care vine ambalat microfonul. Împreună cu microfonul în cutie, cea de la F64, am primit și acest voucher și factura pe care nu o să vă arăt. Este un microfon omnidirecțional cu o frecvență de răspuns de la 100 de Hz până la 12.000. Sensibilitatea este de la minus 42 de decibel până la 1 kHz. Conectorul este un jack de 3,5. Acum haideți să deschidem cutia. Cutie vine cu probabil instrucțiunile, acestea sunt. Și aici avem microfonul propriu zis. Haideți să-l scoatem. Și să scoatem și prinzătoarea aceasta. Bun, deci cum am zis, are o lungime de aproximativ 1 metru. Acesta este microfonul. Acesta este jack-ul. Și asta este prinzătoarea. Prinzătoarea asta o prindem așa de microfon. Și o să arate ceva în genul ăsta. Și acesta este sound testul de la microfonul Olympus ME15. Este un microfon bun, vi-l recomand. Costă cam 120 de lei. Mie mi-a venit în 2 zile, deci na. Și cam atât cu clipul acesta, sper că v-a plăcut. Dacă v-a plăcut, nu uitați să apăsați butonul de like și noi ne vom vedea data viitoare. Pa, pa!